Fiți atenți aici. Asta este o drujbă, o banală drujbă. O iau pentru că am ceva de tăiat în grădină. Dar înainte de asta vreau să trag un semnal de alarmă. Sunt 100% sigur că pentru unii dintre voi informațiile pe care le voi da sunt banale. Cu toții știm să pornim corect o drujbă și să o manevrăm corect, mai ales atunci când nu pornește, ce îi facem ca să pornească, pentru că de aici vin și unele probleme. Săptămâna trecută am aflat de un caz care n-a manevrat corect o drujbă, unele care și-a cumpărat o casă aici la țară la noi și a tăiat toată gama piciorului și a făcut o praf. Și nu mi-a venit să cred că sunt oameni care nu știu să pornească o drujbă, dar asta este, hai să vedem cum o pornim și cum se taie corect cu ea, astfel încât să nu existe probleme. Și iertați-mă pentru materialul care îl fac, dar nu știu, cred că este de folos. Uitați, drujba, indiferent de specie, de nație, de... Hai că am luat-o cu speciile, ca acolo. Indiferent de tipul ei sau de firma lui, ia zi tăticu, a venit fetele la mine. Strecurătoarea, tati, mergi să iau strecurătoarea fetei și după aceea vin și terminăm materialul, vă explic. Fă cu mâna, tati. Bună! Ea este Rebecca, vedeți ce mult a crescut? Gata, am revenit. Să dea Dumnezeu sănătate la toți copiii și la toți oamenii de pe acest pământ, să țină Dumnezeu pace, să fim sănătoși și să ne bucurăm de viață. Așa cum vă spuneam, drujba, indiferent de firmă, de ce tip este, are niște butoane în partea de spate. Accelerație, aceasta de aici de jos, ambreiaj, da? Fără să-l călcăm pe ăsta, nu merge accelerația. Mai găsiți un fel de bășică, da? În care e un lichid sau nu este un lichid, un bușon care se desface în această zonă, unde avem benzina, întotdeauna este rezervorul de benzină aici, aproape de aceste butoane, și mai avem un bușon aici unde este uleiul, la fel. E bine, înainte să o porniți, verificați bineînțeles dacă aveți benzină. Desfaceți bușonul, vedeți dacă aveți benzină, dacă nu, puneți benzină. Mare atenție, benzina să aibă amestec, adică să aibă un ulei de ungere. Nu puneți benzină simplă pentru că aceea duce capul pistonului și după aceea se arde, se strică drujba. Bineînțeles, verificați dacă aveți și ulei. Iar acum trecem la partea practică. M-am mutat aici mai sus undeva să vedeți ce fac. Și primul lucru pe care îl faceți, orice drujbă, aici unde are butoanele acestea, are un șoc. În cazul zvarnei este un buton albastru. Acesta este șoc. Toate drujbele au șoc. Trageți de acesta sau la celelalte acționa șocul. La o zvarnă se acționează automat și butonul de pornire. După care, procedura corectă este să puneți cu piciorul drept sau cu piciorul stâng în această zonă pentru a o fixa pe pământ. După care, poziționați mâna stângă sau dreaptă, în funcție de cum sunteți, pe această zonă de fixare și trageți. Puteți. Da? Dacă n-a pornit, mai trageți. Atunci când a pornit și s-a oprit, mergeți, împingeți înapoi bușonul în spate, după care repetați procedura. Și drujba dumneavoastră a pornit. V-am spus chestia asta cu piciorul pe care îl susțineți aici, pentru că în momentul în care o porniți, ea nu poate să vă lovească. Majoritatea, cei care stăpânesc mai bine tehnica, acționează butonul de pornire sau înainte șocul și nu spun că nu este bine, dar dacă nu stăpânești bine tehnica, nu faceți chestia asta, pentru că în momentul când faci chestia asta, poți să lovești cu lama piciorul. Da? Și când ai făcut, lanțul poate să se învârtă și îți rănește piciorul fără probleme, fapt pentru care este obligatoriu să o puneți jos cu piciorul, cu mâna fixată și de acolo să acționați acest demarou prin care faceți pornirea drujbei. Iar acum, dacă vine vorba despre cum tăiem corect cu ea, și am aici un trunchi pe care pot să vă exemplific, niciodată, dacă nu stăpâniți tehnica bine, nu tăiați în acest fel, adică cu lama de jos în sus. Pentru că acest lucru, în inerția lanțului, vă poate scăpa și vă poate duce în picior și vă poate tăia piciorul exact cum a făcut și acel om. În schimb, vedeți că aici, în zona aceasta, aveți niște pinte, da? Pe aceștia îi veți fixa pe lemn atunci când tăiați. Adică acești pinteni trebuie să vină poziționați în lemn, ca atunci când dumneavoastră forțați de sus în jos, pintenii aceștia să agațe pe lemn.
niciodată nu veți tăia cu lama așa, pentru că la fel, din forța acestei drujbe, puteți să vă răniți. Procedura corectă. Luăm drujba, o punem, fixăm piciorul drept, ea, prindem cu mâna de aici și acționăm de marou. Ea are și un blocaj de lanț, care puteți să-l acționați, dar în cazul multora se defectează acest sistem și nu merge. Prindeți, acționați butonul de pornire. Cam acesta este procesul și cam asta trebuie să faceți. Fiți foarte atenți cum o manevrați, pentru că puteți avea probleme. Mulți dintre voi m-ați întrebat despre copii, ce mai fac fetele. Uitați-le acolo în spate, se joacă, sunt bine sănătoase, mulțumesc. La fel sper că sunt și copiii dumneavoastră și nepoții și toată lumea. Iar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să-mi fie cu iertare că am băgat drujba pe canal la mine. V-am pupat!